Emi, vreau să-ți citesc un capitol. De fapt, ele sunt capitole foarte scurte, în Cartea cu ore. Asta este o ediție din 1992, care am luat-o pe ocazii. Cineva chiar a scris aici, vezi? 8 noiembrie 1992. Biblioteca lui Stardi. Am mers la Stardi, care stă cu casa în fața școlii. Îl invidiez pentru biblioteca pe care o are. Nu e bogat, nu-și poate cumpăra cărți multe, dar păstrează cu multă îngrijire cărțile de școală și pe cele pe care le dau părinții. Toți banii pe care îi capătă îi pune deoparte și cheltuiește la librărie, așa că are o bibliotecă mică. Tatăl său, putem spune o mică bibliotecă, nu? Tatăl său, care l-a observat că are patima asta, i-a cumpărat o bibliotecă de nuc cu perdea verde și a legat toate volumele la culoarea care îi place lui. Așa că, trăgând de șnur, perdea verde se dă la o parte și se văd 3 șiruri de cărți mari, diferit colorate, toate în ordine, lucitoare, cu titlurile aurite pe dos sau pe cotor, se poate traduce. Cărți de povestiri, călătorie de poezii și chiar ilustrate. Stardi știa potrivi bine culorile. Pune volumele albe lângă cele. Scuze. Roșii, așa că se vede departe și fac impresie bună. Îi place să le și schimbe ordinea. Are și catalog. E ca un adevărat bibliotecar. Stă mereu pe lângă cărțile lui, le șterge de praf, le răsfoiește, le cercetează legătura. E interesant cu câtă grijă le deschide cu mâinile lui scurte și groase, suflând între foi. Par noi pe când eu le-am brăfuit pe ale mele. Pentru el, când cumpără o carte, e o sărbătoare. O netezește și o privește ca pe o comoară. Un ceas întreg mi le-a tot arătat. Mă dureau ochii de atâta citit. La urmă, prin cameră a trecut tatăl lui, care e gros și îndesat ca și fiul, și i-a dat 3 palme peste ceafă, zicându-i cu glas gros: ce zici de căpățâna asta de bronz? E o căpățână din care o să se facă ceva, te asigur. Stardi a închis ochii ca o câine de vânătoare la dezmierderea aspră ale stăpânului. Eu nu știu. N-am îndrăznit nici să glumesc cu Stardi. Nu-mi părea adevărat că e numai cu un an mai mare decât mine. La plecare, când mi-a zis la revedere cu fața întunecată, i-am răspuns ca unui om în vârstă: plecăciune. I-am spus: tate, nu înțeleg, Stardi nu-i talentat, n-are maniere frumoase, are fața aproape caragioasă și cu toate astea mă supune. Tata a zis: fiindcă are caracter. Eu am adăugat: într-un ceas cât am stat cu el, n-a rostit 50 de cuvinte, nu mi-a arătat o jucărie, n-a râs niciodată și cu toate astea am stat bucuros. Tata mi-a zis: fiindcă îl stimezi. No. Pace, mi? Dumnezeu cu tine. Amin.